Mai e vreme de colinde. Se mai poate. Se mai poate dacă sufletul rămâne cel mai mare dintre toate. Dar Colinda din colinde n-are roluri, n-are mască și pe ea tot omul lumii e chemat să o rostească. Steaua, sorcova și capra, plugușorul și ajunul le vor învăța copiii. Nu le va uita niciunul. În colindă, cel puternic și cel sfânt este cuvântul. Cum unește într-o noapte omul, cerul și pământul. Noi prea multe ale noastre le-am pierdut la cotitură. Prin colindele acestea revenim la starea pură. Ca într-o stampă din răstimpuri, pe la geamuri sunt copii. Și ies oamenii la ceruri cu toți morții și toți vii. N-am murit ca neam al lumii în vreo clipă viforoasă, cât colindele răsună și copiii sunt acasă. Cum și azi ne vom întoarce și pe pruncii vom deprinde să nu uite niciodată oameni, țară și colinde. Vin copiii să dezlege din obraji fantasme roșii. Hai, primiți-i cu colindul că tresar nii strămoșii. Și colindul semn heraldic și cultură în mișcare, căci prin el deschidem firea și că spiritul nu moare. Și în sufletul prielnic, pentru fapte osebite, clopoței pun în soare, cerul florile-și trimite. N-a murit colindul nostru. Se mai poate, se mai poate. Lerui ler, florile de albe, la mulți ani cu sănătate.